Facem acest tutorial ca să răspund la niște întrebări foarte grele, adică ce facem cu focul bacterian când ne distruge întreaga livadă sau ne distruge unicul pom al meu la care țineam foarte mult. Vreau să fac referire la această bacterie care este foarte periculoasă. Eu am mai făcut niște prezentări în alte tutoriale, dar vreau să vin acum cu multe explicații mai amănunțite, să vedem cum funcționează această bacterie, cum se propagă ea de la un pom la altul, de la o ramură la alta, de la o floare la alta, cum se deplasează ea în cadrul pomului sau a ramurii respective, care sunt tratamentele cu care putem ține în șah această bacterie și care sunt tratamentele cu care putem da mat această bacterie. Nu ne putem permite să ne predăm în fața ei, adică să desființăm singurul pom pe care îl avem și la care ținem foarte mult, sau desființăm o livadă întreagă de gutui sau o livadă întreagă de păr. Am întâlnit situații de genul ăsta în care oamenii spun că au desființat întreaga livadă de păr și a pus în măr de frica focului bacterian. Voi vorbi și despre diferența între foc bacterian și monilioză. Se manifestă diferit, dar atacă în același timp și cu aceeași intensitate și cu aceeași grad de perfid, să spunem așa. Vedeți dumneavoastră, focul bacterian este o bacterie nu mai puțin periculoasă decât celelalte bacterii sau celelalte ciuperci care atacă. Diferența este că lumea i-a luat frica pentru că nu a fost tratată corespunzător, cu atenție, nu a fost studiată foarte amănunt. Adică de cei care au livezi în subordine și din care vor să facă producție. Focul bacterian, de exemplu, nu este mai puternic, mai agresiv decât alte ciuperci. De exemplu, hai să luăm tafrina, bășicarea frunzilor la persic. Credeți că este mai puțin periculoasă decât focul bacterian? Sau se manifestă mai puțin agresiv? Sau se poate trata dintr-un singur tratament cu o substanță și gata, am luat tafrina de pe pomul respectiv și la anul nu mai avem? Sau haideți să comparăm focul bacterian cu monilioza, care este la sâmburoase, special la cais, care dă lovitura maximă în primăvară, acum suntem la început de mai. Deja am mesaje foarte multe în care spune lumea că la cais e pericol. Nici măcar nu dă verdeață decât colo câteva frunze, deci e atacat puternic, trebuie să făcute tăieri de regenerare în cazul ăsta. Credeți că e mai puțin agresivă această ciupercă? Nu, este la fel de agresivă, se propagă la fel și o să vorbim aici exact cum se propagă bacteria asta, focul bacterian. Vedeți dumneavoastră, noi studiem această bacterie, dar și ea, în puterea ei de gândire, să spunem așa, și ea ne cercetează pe noi, ne studiază pe noi. Ce am făcut noi? Ce bătălie am dat noi cu această bacterie? Păi am dat niște bătălii de suprafață, adică acolo unde se vede inamicul. Am văzut că scurgerile pe ramurile multianuale acolo, am văzut că se retrage scoarța, am tratat, am scurtat mai de jos un pic și am făcut tratamentele de iarnă cu o substanțe cuprice și în special lumea face tratamente cu sulfat de cupru. Este o mare greșeală. Sulfatul de cupru este o substanță pentru construcții, clar. Pentru tratamente în pomicultură și nu numai, să folosesc substanțe preparate din această piatră, care au concentrație mai mare de cupru metalic și sunt folosite pentru agricultură. Sunt cuprantolul ultim a apărut acum două, este alcupralul, este șampu, sunt multe denumiri care toate au substanțe, să spunem, diferite. Ori oxiclorură de cupru, ori hidroxid de cupru. Sau amândouă la un loc, cum e cazul cuprantolului duo. Bun, închid paranteza aici. Deci tratamentele care folosim noi pe bază de cupru, extrase din cupru, sunt tratamente cu care lovim bacteria la vedere. Dar bacteria ne-a studiat pe noi și în timpul ăsta cât noi am lovit cu tunurile în ea s-a adaptat și a intrat pe un alt sistem. Și a găsit alte porți de intrare în pom și de a se deplasa prin pom, prin ramurile, prin organele pomului, în așa fel încât substanța noastră, soluția pe care o aplicăm noi pe pom, să nu ajungă acolo. Mai mult, și-a făcut porți de intrare exact acolo unde noi nu venim cu niciun tratament, adică în floare. Și întrebarea frecventă, printre alte întrebări, vreau să zic, este așa: putem să facem tratament în floare?
Cele mai multe răspunsuri le-am văzut, nu, în floare nu se dă niciun tratament. Dacă dai în floare, dai ca în ochi. Da, este o zicală veche, populară, care așa s-a apucat, s-a moștenit și se duce și în ziua de astăzi. Eu vă spun că da, în floare se pot face tratamente. Și o să vă spun imediat cum se fac și de ce se face în floare. Vedeți dumneavoastră, bacteria asta, focul bacterian, s-a adaptat și poarta principală, sau mai zis, cele două porți de intrare sunt una la vedere, adică pe scoarță, și se propagă prin prelingere în situația în care are umiditate suficientă. La ploaie, la ceață densă, la irigare, când se udă bine ramura, lemnul, scoarța lemnului, și atunci ciuperca se dezvoltă și face un fel de substanță mucilagenoasă care se prelinge pe pom, pe ramura respectivă. Deci nu o ia în sus, nu o ia circular, o ia în jos pe o suprafață oarecare. Asta este ciuperca la vedere. Dacă intrăm pe timpul ăsta, cum am spus eu, după ploaie, după o ceață puternică, persistentă, 2-3 zile, mergem pe ramura pomului, să vedeți acolo că dăm despre o substanță mucilagenoasă, transparentă, așa, și care se întinde un pic. Asta este bacteria care se propagă mai departe, să ocupe noi terenuri. Și merge așa pe ramură în jos, din vârf, de unde s-a infiltrat în lăstare tineri, merge până jos la tulpină. Dar merge pe linia ei, deci nu merge circular. Dacă punctele de intrare în ramura respectivă se face din mai multe puncte, atunci suprafața este aproape circulară și moare întreaga ramură până la tulpină. Am văzut cum se propagă ea la vedere. Dar haideți să vedem acum cum se propagă ea unde nu se vede. Și anume, intrarea în pom se face prin floare. Adică exact când pomul este în plină floare, așa cum ați văzut la mine aici și cum o să vă arăt în continuare. Aici intră bacteria, intră prin lăstar, pentru că o să vă spun, poate cu altă ocazie, dar vă spun și acum câteva elemente. Gutuiul nu fructifică ca și mărul, ca și părul în vârful ramurilor anuale. El fructifică pe lăstari. Și haideți să vă arăt chiar acum, ca să nu uităm. Luăm o ramură de aici. Uitați cum fructifică gutuiul, vedeți? Aici a avut o gutuie anul trecut, aici a avut sau n-a avut, dar este o măciulie, da? Și lumea spune că fructifică pe măciulie. Nu, măciuliile sunt ramuri de producție. Ele generează lăstari, vedeți? 5-6 cm lăstari, și lăstarul face o floare. Deci avem grijă ca în tratamentele de iarnă să nu vin cu concentrații foarte mari de cupru, mai ales cu, cum am spus înainte, cu sulfatul de cupru ăla care se folosește în construcții. Pentru că arde ce? Arde acești muguri care urmează să pornească în evoluție în primăvară, să crească și să aibă și o floare pentru a fructifica. Deci ramurile anuale sunt ramuri de producție, nu ramuri de rod. Exact cum e și la vie, avem coarde de producție, nu coarde de rod. Exact cum este și la cachi, avem ramuri de producție, nu ramuri de rod. Pentru că ea nu fructifică, fructifică doar lăstarii care vor porni în vegetație în primăvară și vor fructifica ori în vârf, ori pe lungime. Am încheiat acest capitol. Ce face bacteria? Intră în floare, merge prin lăstar, ajunge în ramură și ce face aici? Merge exact pe substanța vie a pomului. Care este substanța vie a pomului? Este acel strat de celule cambiale care este situat între scoarță și lemn. Sunt celulele vii ale pomului. Când desfacem noi scoarța pomului pentru altoire, vedem aici, sub această scoarță, un strat lipicios. Hai să desfacem așa ca la altoire, da? Vedeți? Se desface scoarța, iar aici între scoarță și lemn este această zonă cambială, adică este o zonă lipicioasă care este formată din celule vii. Aceste celule vii, ce fac de fapt ele? Ele cresc, se mulțesc de fapt, se mulțesc pentru a forma scoarță și lemn, adică mărește diametrul ramurilor, inclusiv a tulpinii, ca și lemn, și mărește diametrul scoarței care să îmbrace această modificare de diametru. Deci sunt celulele vii. Ei, aici intră bacteria și se propagă
prin floiem, adică prin acele transportoare de ce? De substanță preparată de frunză, adică de substanță elaborată de frunze. Frunzele produc substanță elaborată cu ajutorul soarelui prin fotosinteză, care trimite aceste substanțe formate din zaharul special și aminoacizi, le trimite la rădăcină. Rădăcina le preia, le dă în sol, cu ajutorul cărora prepară hrana din sol să poată fi absorbită, ia hrana și o trimite înapoi la frunză. Deci avem două linii, două autostrăzi, una care vine, una care se duce. Deci ajungem în această zonă a celulelor cambiale și se propagă odată cu seva preparată de frunze către rădăcină. Deci merge printre scoarță și lemn. Aici substanța cuprică a noastră nu mai ajunge. Deci am dat o bătălie la vedere, dar această bătălie o pierdem. Și atunci ce facem noi? Venim și răspundem la întrebarea: se fac tratamente în floare? Da, se fac tratamente în floare. Și eu acum vin și vă spun așa: cu substanțele cuprice ținem această bacterie în șah, dar cu substanțele sistemice îi putem da mat. Folosim 3 tratamente în jurul acestei fenofaze de floare. Primul tratament îl folosim în buton atunci când se văd petalele albe, dar nu se deschise florile. Primul tratament. Al doilea tratament se folosește în plină floare, exact cum suntem acum. Iar al treilea tratament se face după ce florile au picat și mai sunt câteva petale pe acolo rătăcite. Adică fructul este format. Ce substanțe folosim? Folosim substanțe pe bază de fosfetil de aluminiu. Fosfetilul de aluminiu folosim cu 30 de grame la 10 litri de apă, adică 0,3%. Deci 30 de grame la 10 litri de apă. La primul tratament și la ultimul tratament folosim și un adjuvant. De ce îl folosim acest adjuvant? Adjuvantul îl folosim ca să putem dispersa soluția pe întreaga suprafață a frunzei, pe ramuri și în floare. Adică substanța să ajungă peste tot. De obicei, frunzele au niște perișori care stopează intrarea acestei substanțe, acestei soluții, și se blochează undeva pe niște perișori și formă din niște picături foarte mici. Deci nu se împrăștie pe toată suprafața. Nu penetrează frunza. Exact ceea ce vrem noi să facem este ca substanța noastră din soluția respectivă să pătrundă în frunză. Este un tratament sistemic. Să pătrundă în frunză, să intre în traficul de floiem, să meargă către bacterie, să o prindem acolo pe drum. Adică să o prindem acolo între scoarță și lemn. Ăsta este scopul nostru. Am spus așa, că folosim la primul tratament și la ultimul tratament un adjuvant. O să scriem pe ecran cum se numește, ca să știți și dumneavoastră cum să-l căutați. El se folosește într-o doză de 2 ml la 10 litri de apă. Nu se folosește în plină floare, deci asta este clar. Dar la primul tratament și la ultimul îl folosim pentru a penetra frunza ca să ajungă la bacterie. Unde este bacteria prima dată? Din floare intră în frunză. Unde? Intră prin acele nervuri ale frunzei. Exact acolo trebuie să ajungem noi cu această substanță. La bacterie înainte de a avansa în pom, pe ramuri de 1 an, de 2 ani și așa mai departe. Dacă acest tutorial vine puțin mai târziu, am pierdut tratamentul de buton, suntem în plină floare, îl facem pe acesta în plină floare, îl facem și pe ultimul, adică la ieșire din floare, la care îi adăugăm acel adjuvant. După aceea venim în continuare, când fructele deja au mărimea unui ou, să spunem așa, și mai facem un tratament tot așa pe bază de fosfetil de aluminiu, care îl găsim sub diferite denumiri comerciale. Fie Aliet, Aliato, mai este și în Luna Senzațion, o doză e foarte bună și acela. Sunt mai multe denumiri comerciale, dar substanța activă este fosfetil de aluminiu. După ce am făcut toate aceste tratamente, ne uităm să vedem cum se manifestă pomul. Dacă în continuare, sau mai bine zis, să vedem cum se manifestă pomul. Punct. Acum, haideți să vedem care e deosebirea între simptomele unui atac de foc bacterian și un atac de monilioză, care sunt două boli diferite, dar atacă în același timp și simptomele sunt cam aceleași. Prima dată se vede pe răstarii tineri. Acolo este atac. Întotdeauna, orice atac este ce este tânăr, nu se chinui cu lemnul bătrân. Atacă ce este tânăr.
La focul bacterian, lăstarul, prima dată, își oferește frunzele. Frunzele se ofilesc, se dau în jos pe lângă lăstar, iar vârful lăstarului se îndoaie până la jumătate, sub formă de cârlig. Asta se întâmplă sub propria lui greutate. Nu este o insectă care să-l începe să-l îndoaie. Nu, sub propria lui greutate, nu mai risevă. Asta se întâmplă la focul bacterian. La monilioză, comportamentul este altfel. Se ofelește frunza, dar lăstarul rămâne drept. După care, și într-o situație și în alta, frunza se negrește, lăstarul se negrește și rămâne drept în cazul moniliozei, sub formă de cârlig în cazul focului bacterian. Deci, în felul acesta, ne dăm seama noi ce problemă avem în livadă și cum tratăm pomul și pe timpul iernii, dar și în primăvara următoare, așa cum suntem în momentul în care vorbesc eu. Bun, în afară de aceste elemente, am mai vorbit și în alte tutorial, dar vă spun și acum, pentru că nu toată lumea urmărește fiecare tutorial în parte. Veniți și scoatem părțile atacate din pom, indiferent la ce nivel sunt. Că e ramurul de 1 an, că sunt ramuri de 2 ani, de 3 ani, până ajung până la zona tulpinii, sau cu pomul cu totul din pământ. Dar facem scurtări de ramuri, nu până unde vedem noi afecțiunea, acolo unde se vede clar că este scoarța retrasă și lipită de ramură. Acolo bacteria deja și-a făcut treaba la vedere, adică noi vedem, dar bacteria este deplasată mult mai jos, încă 25-30 de centimetri. Deci este pe teren, lucrează, dar încă nu se vede simptomul, nu se vede rezultatul activității ei. Deci noi facem amputări mai de jos, la 30 de centimetri, 35 de centimetri, venim scoatem mai de jos și vedem de acolo, ne uităm bine la scoarță, dacă cumva între scoarță și lemn avem această stare de moarte a celulelor cambiale, adică dacă zona este curată, verde, între scoarță și lemn, e treaba bună. Dar dacă desfetim scoarța pe o suprafață mică și vedem că stratul cambial între scoarță și lemn este de o culoare maronie, înseamnă că boala încă e mai jos și mai facem o amputare mai de jos. Așa se procedează. După care pomul facem tratamente corespunzătoare și urmărim în anul următor să vedem dacă au rămas ceva lucruri neamputate, neeliminate din schemă. Acum să vedem cum se propagă ea, cum face trecerea de la un pom la altul, de la o floare la alta, de la o ramură la alta. Aici avem de-a face cu mai multe metode de a se deplasa. Se deplasează odată cu ajutorul vântului, atunci când substanța elaborată de ea, care este pe această substanță mucilagenoasă, care este lichidă, o ia vântul cu ploaie, în condițiile acestea și o deplasează pe alte ramuri sau pe alt pom. Asta e una din metodele de a se deplasa de la un pom la altul, sau de la o ramură la alta. O altă tehnică de deplasare este aceea când vin albinele în floare. Albina vine, ia cu piciorușele din floarea asta, se duce în floarea altă, se duce la pomul alt și așa mai departe și plimbă bacteria peste tot. Ce facem? Facem tratamente în floare. Deschid o paranteză aici mică. Tratamentele acestea sistemice care se fac în această perioadă se fac seara, deci nu în plină zi. Seara după ce albinele pleacă la culcare. Cum se mai deplasează? Cu ajutorul nostru, cu ajutorul sculelor noastre. Putem deplasa de la o ramură de la un pom la altă ramură de la alt pom. Putem deplasa ciuperca de la o ramură la altă ramură din același pom. Putem face deplasarea cu foarfica, cu ferăstrăul, cu cuțitul de altoid, cu orice. Deci de fiecare dată când avem o situație clară că avem foc bacterian, avem mare grijă, după fiecare intervenție și la o ramură care am amputat-o, dezinfectăm ferăstrăul, dezinfectăm foarfica, indiferent și dimensiunea are ramura. Orice intervenție, cu orice sculă, când plecăm de la o ramură infestată la altă ramură, dezinfectăm. Cu clor, cu spirit, cu metanol care rezultă de la cazanul de țuică, ăla care iese prima dată, de spunem noi că e fruntea, o travă aia. Deci cu toate soluțiile astea sunt valabile pentru dezinfecție. Băgăm scula acolo, dezinfectăm sau cu un spray special pentru dezinfecție. Nu uităm acest lucru. Cel mai mare pericol în cazul acestei bacterii de care ea se folosește, vin aici să vă spun că această bacterie nu are ca noi diferite utilaje, scule, scuturi ca să ne înarmeze, să facă, să lupte cu noi. Nu, ea lucrează cu materialul clientului.
intră în structura pomului, se deplasează cu ajutorul floemului prin celule, stă pe scoarța pomului, noi o luăm cu foarfe, că o ducem pe altă ramură, stă, așteaptă vântul cu ploaia să o ia, să o ducă mai departe. Deci ea lucrează cu echipamente naturale. Ea nu investește nimic. Doar noi investim, pentru că așa ne-am învățat noi să facem. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. La revedere și succes pe toată linia!